În viața zizanilor mergem în R&D în Franța, în Paris. Hai cu Doamne ajută, prima oprire o facem la Cofil. Bă, cu o mână o fac. A few moments later. Hai că am vărsat cafea, o mai facem una. Bă, băiatele, cât loc ai la picioare să moară Vivi. Oh my god! Deci că e camera de la mamaia de acasă. Cam murdare geamurile. Drăguț. Hai să vedem și baia cum arată. Bă, deci aici ai totul pe minimalist, frate. Da, e drăguț. Mă uitam să văd dacă au Hălățescu. Da, nu, e ok. Hai să mă schimb și să... Let's go la Café Joyo. No, bună zizanii mei, mergem la Café Joyo, ne luăm un Bolt. Trebuie să ajungem repede că închide. Vreau să văd prima impresie, nu pot să așteptăm până mâine să văd cum e la Café Joyo. Așa că așteptăm liftul și plecăm. Acest lift încăpător. Hop! Ăștia oamenilor zgârciți, nu au venit la cursă de 13 euro, iau busul. M-am simțit țăpuit la fel ca pe România. M-a trecut autobuzul și nu a oprit. Păi ce voie, frate, să zic, stai un pic, bonjour, mes amis, stay... Hai că mai așteptăm încă unul, Doamne ajută. Păi ce scrie pe clădirea aia, da, frumoasă. Hai că trebuie să facem colțul, dar stai să ne uităm un pic pe Google Maps, să vedem ce zice. Stai că arată colțul. Am găsit Joyo. Hai să intrăm. Dar am să vă mint că aud steamerul ăla care urlă. Maduru, cum a sunat steamerul ăla. Hai să și gustăm, să vedem cum e. Cu ceva pe deasupra. Cred că roșie. Și ceva șuncă. Da. Hai să gustăm și cafea. Interesant tuc așa, da? Cam fadă.
A fost foarte drăguț cu persoana în care a ieșit acum, s-o saluta, s-o îmbrățișat. Foarte, foarte drăguț și mi-am dat seama că dacă ei se știu, sunt foarte welcoming, dar așa la început îți mai reținuți, că nu știu cum să te ia și nu vor să te supere. În general, oamenii cu dizabilități sunt cu foarte mult buni, să nu sunt proști crescuți și asta văd și la mine acasă, la colegii mei, că sunt oameni bine intenționați și nu vor să dea dovadă de nesimțire. Dar uneori din frici nu ies lucruri așa cum își doresc ei, dar cu oamenii pe care îi cunosc, să știți că și ai mei sunt foarte prietenoși și iubitori. Chiar și Alex, care e așa mai balaur, bună ziua, ce vă servim? El în inima lui e un îngeraș. M-am dus să întreb ce cafea ne-au dat și mi-au arătat. Mi-a plăcut foarte mult că m-au abordat la ce spre pregătești cafeaua acasă și mi-a zis că cafeaua pe care am băut-o eu este cea galbenă de aici. Și am făcut o poză, am dat un zoom și pare că ar fi un blend. Mai devreme am asistat la o fază de asta tipică care se întâmplă și la noi. Persoana tipică a ajutat o persoană cu dizabilități să facă o acțiune și am auzit așa, parcă era Mihai în fundal și a zis: în sfârșit mă descurc, vezi că mi iese. O să mă uit pe Google Maps să văd unde mă mai pot duce în apropiere, ce ar fi interesant de văzut și după aia mergem să dormim, să ne odihnim și din mâine luăm la pas Champs-Élysées și restul obiectivelor. Azi, zilelor, următoarea oprire este la metrou pentru că vrem să mergem cu bărcuța pe Sena să ne placă, să ne distrăm, să ne ambientăm cu niște cadre drăguțe și pentru voi. Hai, vă pup! The next day. Neața, zizanilor, mergem la acea cafenea, Café Joyeux, dar până atunci, pentru că e pe Champs-Élysées, mai avem un pic de mâncat, niște pită până acolo. Avem aici lângă noi Louvre și mergem să ne bem cafeluța la o locație din apropiere. După aia pedalăm către Louvre să ne uităm care e faza pe acolo. Toată lumea zice că trebuie să mergem la Louvre. Nu m-aș întoarce acasă să zic că prietenașii mei: bă, iată, ai fost la Paris și n-ai mers la Louvre. Hai să ne culturalizăm. Ne vedem la cafeluță. For here. Deci am băut aici un espresso foarte bun, 20 de lei, 20,5 de bani, 20 de lei și totodată am băut pentru prima dată un cafei făcut la Ibric într-un coffee shop. Ăsta a fost cu ceva cafeluță mai rară, am fost copleșit. A fost foarte bună cafeluța lor. Sensul de cafeaua asta de la Ibric, deci am un aftertaste ca și cum am băut un suc de mere dulce, incredibil de bun. Incredibil de bun. 75 de lei, dar foarte bun. Hai, vă pup, mergem la următoarea destinație, Notre-Dame. ChatGPT, îți mulțumesc frumos că mi-ai zis că pe aici intrarea prin spatele meu, însă nu, mi-ai zis, frățică, că e închis astăzi. Nici eu nu m-am uitat pe net să văd care e programul. Eu am zis, tăbân, venim aici. Hai, vă pup, mergem în sfârșit spre Café Joyeux. Eu, azizanii mei, let's go, căutăm metrou sau ce ne duce și să mergem, azizanilor.
Bă, locația asta e mult mai frumoasă ca aia de la opera. Deci am văzut pe perete un tablou galben și am făcut o poză și am dat lui chat să-mi traducă și foarte drăguț. Pe tabloul ăla spunea că echipa noastră Vesel vă va servi, doar să faceți comanda la Tejghea. Și ce mi s-a părut foarte drăguț din partea lui ChatGPT, a spus la final, este un mesaj prietenos și accesibil, similar cu filozofia Cofils. Vă jur, uite. Au pe masă codul ăsta QR, practic tu iei și intri pe un playlist de YouTube. Practic pe acel playlist vei putea să vezi videoclipuri cu misiunea lor, cu care e impactul social, ce promisiune își fac și lucrurile de acest fel. Am mai văzut mai devreme pe perete că scria foarte, foarte mare Our Mission, uita-l acolo în stâlpul ăla galben. Deci hai că am comandat, am dat start la un cronometru să vedem în cât timp vine. Dar ce mi s-a părut foarte mișto, cât am așteptat acolo la coadă, îți dai seama, m-am uitat pe acolo și am fotografiat. Practic ai deja opțiunile de chestii pe care le poți alege, ai câteva gustări sărate, câteva gustări dulci, dar când am ajuns la casă, când am pus tips, mi s-a părut foarte interesant că avea un clopoțel. Bă, da, un clopoțel mi-a sărit inima. Și când au primit tips, o sunat din clopoțelul ăla și am auzit toți oamenii din spatele barului cum erau yay, bucurie, manifestarea bucuriei. Și mi s-a părut foarte mișto treaba asta de cum să-i anunți pe colegii tăi că ai primit tips folosind acel clopoțel și să se bucure și cumva în încercarea mea de a înțelege cum funcționează lucrurile și de a motiva persoanele cu dizabilități, îmi dau seama că sunetul ăla de clopoțel, mai ales că ei au o echipă mare, îi ajută, le dă așa un imbol, ca un shot de motivație când aud acel clopoțel, că înseamnă că au primit tips. Am văzut că băiatul de acolo, care îmi prelua comanda, arăta o persoană tipică, dar avea totuși un checklist acolo cu niște chestii pe care le-a scris. Și noi în trecut, când l-am pus pe Mihai prima dată să lucreze la casa de marcat, i-am dat un checklist ca să ne asigurăm că zice toate lucrurile de care ai nevoie. Cu bună ziua, cu ce vă putem servi, mai doriți și altceva, doriți să fie aici sau la pachet. Și lucrurile astea cred că le-ajutau. Ce cel mai mult îl încurca era că oamenii nu cereau băutura cu nume și prenume din meniu, ci cerea uneori dați-ne o cafea cu lapte și asta îl încurca. Dar nu știa ce să-ți dea. Și Mihai nu e cel mai priceput pentru a-ți da consiliere în a-ți alege băutura. Uneori e greu și tu să te decizi, da, păi să te mai îndrume și cineva. Asta e ce am primit. Bam, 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 bam. Și păhărel cu apă. Ia să vedem cât timp a durat. Foarte rapid. 4 minute livrarea. Hai să și mâncăm. Au costat 17,50 euro. Avem asta și cheesecake-ul. Hai să le gustăm și să ne dăm cu părerea după. Hai să gustăm cafeluța. Să-mi fie cu iertare, nu-i strălucită.